Te iubesc! Surpriză! Poftim? Cum adică mă iubești? Alex, tu îmi spui că mă iubești aici de față cu 2000 de oameni? Sunt 2000 de oameni ai reginei aici și tu îmi spui că mă iubești plus juriu. Adică, gândește-te, este jumătate de sala Palatului aici. Cum adică mă iubești? Nu, stai puțin, nu înțeleg, adică... Nu-mi pare rău, dragule, normal că nu înțelegi. Arată-le, te rog, publicului ce culoare ai folosit la scris. Fac, am uitat că nu am voie să folosesc albastru sau să pronunț... Alex, dragule, tu știi foarte bine că apartenența mea la brand îmi interzice să văd culoarea albastru și cred că știm cu toții de ce, nu-i așa, Fadi? Vai, cred că un pic exagerez totuși, Nu. adică mai că mă faci să pronunț numele celor cu albastru. Nu te rog să nu faci asta, pentru că dacă faci asta o să mă enervezi, da? Și o să mă apuce palpitațiile. Să știi că cunosc un cardiolog chiar foarte bun, în Ponderas, inclus chiar pe abonamentul tău. Nu, dragule, gata. Totul până aici, până la cei mai buni medici. Gata. Dragule, merit să fii surprins. Ups, asta cred că este dintr-o altă întreprindere sau... Nu, dragule. Să vezi cât de surprins o să fii tu până o să-ți dau următoarea veste. Și anume, ce crezi? Am decis să ne despărțim. Da. Poftim? Da, să ne despărțim și cred că toată lumea... Adică ce-ți lipsește? A treia persoană, poate, sau ce? Nu, dragule, nu-mi lisește o a treia persoană, deși dacă ai adus în discuție subiectul ăsta, apropo, am văzut un podcast cu nimeni alta decât Oana Nicolau. Cred că o cunoaștem cu toții pe Oana Nicolau, nu? Da. Faimoasa Oana Nicolau și ce crezi? Oana Nicolau ne recomandă că atunci când ne plictisim în relație, Oana zicea să mai aducem pe cineva în relație. Sau, mă rog, putem să aducem chiar 2 persoane sau chiar 3, Adică să fim 3, 4, 100, de ce nu? Cât mai mulți, vă rog, în relația noastră, nu? Da. Oana Nicolau, care tot timpul le știe pe toate, este perfect fericită mereu. Oana, o iubim pe Oana Nicolau, vezi, iar avem discuții despre muncă, deci eu nu mai pot. Dragule, de fapt, și ceva, eu îmi dau seama că tu de fapt ești într-o relație cu Regina Maria, nu cu mine. Statusul relației noastre este clar într-o relație complicată, pe când cu Regina se pare că ești foarte permisiv, ești open chiar. Ok, Alex, gata. Eu mă gândesc doar dacă Oana Nicolau acceptă 2 bărbați la terapia de cuplu. Uite, eu am o idee și mai bună. Hai bine să fac eu un masaj și poate îți revii. Nu, dragule! Dacă vreau masaj, mă duc la Kinetic. Acolo. Vezi? Iar aduci munca în discuție. Deci eu nu mai pot, gata, până aici, mi-a ajuns, divorț. Ok, eu zic să încheiem totuși cu happy end seara asta, da? Fără divorț. Așa că, uite, de dragul publicului, zâmbește. Hai să ne împăcăm aici pe scenă, ce zici? Și după discutăm noi acasă, așa cum se face tot timpul, da? Pace? Pace. Mulțumesc.